Salutare și astăzi o să vă învăț cum să aveți două conturi de Stumble, guys. Dați la privat și dați delete account. După aceea dați aici, vă scrieți un nume care vreți, de exemplu Barosanu. Gata. Delete. După aceea ieșiți afară de pe Stumble, intrați și o să vedea celălalt cont. Și dacă vreți să intrați înapoi, faceți tot așa, vă scrieți numele, dar să nu vă uitați numele, că după aceea nu mai puteți să intrați pe contul cel mai mare cu foarte mulți oameni care îl aveți, să zicem. Cine are multe conturi, cine nu. Asta a fost videoclipul de astăzi, vă rog frumos să dați un like și ne vedem altă dată. Pa!